Întoarce-mă-i izvorului pământul, din vremi străvechi, aci întemeiat. Din basmele ce-avură legământul de-al rămânea, din leat în leat. Întoarce-mă-i pământului doinirea răchitelor, ce-l adormeau târziu și l-au iscat în clipe de iubire. Aproape să răsune glasul viu. Precum hulubului îi dărui cerul și necurmatul zbucium codrului, către izvor întoarce-mul oierul ce ostenit venea preurma lui. Întoarce-mul izvorului legenda ce-i dezlegase dintr-un singur strop sorgintea lui, desfășurarea lentă. Privese prin strop din basmel dezgrop. Strop de apă, strop, harnic picurând, soarele în strop crește înalt și sfânt. Picuri mult visat, cântec de demult, iarăși îți ascult glasul zdrumicat. Strop de apă, pic, cine ți-aștepta îndurarea ta? Carele colnic, care rădăcini împlântate adânc? Încurcate în spini, vânturile plâng, vânturile duc norii herghelii, plânge singur cuc glasul în bălării. Nori bezmetici trec răvășiți de vânt, niciun strop întreg pentru acest pământ. Cer neîndurat, arșițele-l ard, ochii picurau picuri de smarald. Strop de apă, bob, harnic picurând, soarele din strop crește pe pământ. Și te-ai face spic aurit și greu, strop de apă, strop, zăbovești un pic pentru Dumnezeu. Ierbile să bea și-ar gusta și acel mugur mugurel, și-ar cinsti și-o stea, steaua pe ruzea. Ia șuvița cea de apă, într-un strigăt să încapă, facă-și vadă într-un cuvânt setea cruntă stâmpărând. Răsfirată din neunde, între cătini se ascunde pe sub cucută și spin, păzită de mărăcini, cum să dai de urmă ei? Pașii bat, sleiți și grei, pașii trec și vin și trec, orizontul e întreg de văpăi învăluit, neînceput și nesfârșit. Drumul patimilor. Iată-l drumul cum își curmă urmele. Și turma se oprise locului, și locul prevestea aievea norocul. Cine-o da izvorului de urmă? Cine-o știi pe unde bate sfârcui jinduit de buzele uscate? Albia secată, o năpârcă care a fost ucisă și se zbate. Numai apa morților în lungă se prelinge în tremur iluzoriu. Lacrimă de mama peste pruncul vestejit pe umbrele culorii. Și vorbi bătrânul Panaite, bunul baci, vorbi tărăgânat către baciul tânăr. Vezi, aținte pe făgaș ce-a fost de mult săpat, căci pe unde nu va curge râul, el nu uită acel pământ de unde a purces cândva. Slăbește frâul buiestrașului și nu-i răspunde tânărul de-acum pornit să cate cel izvor pe urmele secate. Cale lungă, drum fără de capăt. Unde-o fi norocul așteptând? Fir de argint să sune în năstrapă, când va fi să dai de veste? Când? Primul, care a fost să iasă în cale pe costișa ce urca domol între semnele zodiacale, fu olarul. Până la mijloc, gol, se căznea ceva să modeleze, lutul frământându-l îndrăjit. Scânteiau privirile lui treze la binețe scoase un bun venit. Și grăbit peste unelte-și pleacă ochii, coborând adânc în lut, ca din nou sudorile să-l treacă, să rămână omul surd și mut.
Lângă el, o floare arătoasă între olăria din prejur. Ar fi vrut cumva ca să-l descoase, însă meșterul trudea mahmur. Precum trecătorul îl privește lacom, a rămas vrăjit deodată, căci acum răsare dintre dește pasăre cu pana argintată. S-o fi plictisit de atâtea oale, că-și schimba cea calfă meseria, ori sitoarele-i trecură calea, ori pricina-i alta, cine știe. Până la urmă, taina o desface. Alte meserii ca asta nu-s, dar ce avea cu oalele a face când nu cade niciun strop de sus? Cum ard florile în câmp, mai zise-i dator în vis, ca să le crească și când păsările cad ucise, hotărâ în lut să le găsească. De ce, dar, privirea ți este tângă, doar asemănarea e eleită? Meșterul și-a șters cu mâna stângă stropii de pe fruntea aburită. Încă e puțină asemănare. Voi a face pasărea să cânte. Glasul ei în lutul ars se are. Și urmă din nou ca să-l frământe îndârjit, de parcă ar fi pe lume numai astă sfântă datorie. Și el, osânditul, el anume o va face pasărea să învie. Ce folos că se desface floarea, dacă nu-i aroma să eu știu? Și în lutul lui se înfipse iară ca un rătăcit într-un pustiu. Întors cu mâna goală și tălpile zdrelite, se așează cel tânăr oier descumpănit. De firul apii tainic o veste pasămită n-a fost ca să aducă. La ce a mai venit? Burdufurile care purtase vlaga, iată s-au subțiat pârdalnic. Și cât le-a mai rămas nădejde pentru ziua de mâine, se arată în chip de corb, sinistru și câine de pripas. În doi se țin pe urme, ce le îngroapă colbul, fierbinte, pe când turma se împuțina mereu, cum lacrima în privire, merindele în tolbă. Și, ultima credință, în unul Dumnezeu. Suna prelung talanga cu voce răgușită, chemând la sfat oierii la să-i vană acum. De mai rămâne vreme, o ziua, o clipită, în căutare grabnic pornească altun drum, cel mijlociu. E rândul să-și cerce el norocul și pregăteau de saga pe când bătrânul a spus: un alt făgaș urmează, că-i îndărătnic locul. Și iată-l că purcede al doilea și-a fost dus. În prag de dimineață, pe când mai dormitează învăpăiate vânturi sub zareștea de foc, el dispăruse grabnic pe zare, mogâldeață, rămase în așteptare cea tabără, pe loc. Să fi tot stat aici o zi, ori poate două, un lucru se aflase, precum că în lipsa lui n-a fost să scadă para și nici n-a fost să plouă. Doar corbul se sfârșise de sete în legea lui. Boncăluia de-a lungul bugeacului prin pustă arșița asmuțată din gura de cuptor. O fi să le rămână potica mai îngustă, perzanie vestită de corbul știutor. Zadarnică fu truda, făcură cale întoarsă cei doi și cât mai este prilej pentru răgaz, cuvântul disperării înțeapă buza arsă. Va fi să se găsească un ochi și cuget treaz. De data asta, iată-l bătrânul, că purcede să caute izvorul în humă tăinuit, pe cât sosi și al doilea și el nepricopsit la turma bântuită de nemiloasă sete. Luat-ușa de saga de ani și pe cărarea ce-a fost să afle în vrem porni, deci cătinel, curând se și topise un punct în depărtare. Se va îmbuna ursita să-l scoate către țel.
bătuse până în seară pietrișul de pe fundul uscat precum o vână pe mâna unui mort. Deodată, fir de iarbă, peste țărnă, scundă și pocnete de arapnic, și alăturea un cort, în calea lui prea lungă, pe albia secată ieși la cotitură o moară din pământ și mare-i fumirarea, căci își învârte roata, deși în largul stepei nici firicel de vânt. O fi moară de apă? Ori poate e minune, un lac adânc se arată, îndiguind făgașul, cu zâmbetul de miere stăpânul ei spune că osândiți la moarte, trudesc aici ocnașii. Dar cum se face, Doamne, că niciun strop de apă nu scapătă la vale? Se dumeri năuc. Șuvoiul, cum se aruncă din roți, la celălalt capăt în cofil prind ocnașii și îndărât l-aduc. De aici, în susul apei, un firicel străluce, pierdut printre tufișuri, să-i cate urma lui. Izvorul e pe-aproape și iată că-i tot duce cel fir sleit și tulbur chezaș al nimănui. L-ar fi sorbit deodată cu aprinsă răsuflare, ci poate să se rupă al Ariadnei fir. Și iarăși de pe lături pedeștri de călare se îndesau cu turma și timpul în delir. Urmatul au cu toții, iar când amurgul dete privirilor să-l smulgă, acel bătrân oier își tot pleca urechea și cu mișcări încete îi relua urzeala pe murmurul stingher. Strop de apă, îndemn necurmat, potolește-le setea străveche. Tu, de-un veac jinduit, căutat, care nu ai în lume pereche. Nu te pierde, prea bunule, în drum. Când distanțele cresc și dispar, nu te sperie focul de-acum. Viu îți pastră al tău chilimbar. Iar când spulberul trece gemând peste codrii și mugurii lui, între câmpuri și ceruri te hui nu grăbi să te ascunzi în pământ. Semn de viață în pusta de ieri, cine sta să-l vestească întâi? Crainic blândelor primăveri, cum ne-ai fost și rămâi și rămâi. Curăța vom molozul pe grind, adâncate vom frate de zor. Numai tu să rămâi clipocind, numai tu să te împarți tuturor. Îl prevenise foșnetele moi a ierbilor din ce în ce mai înalte. Erau pe-aproape urmele de ploi. Drum greu. Acum îi răsplătea în calte. Stau stânci încrâncenate cap în cap, iar undeva la talpa lor se vede o toaie de jivine câte în cap, dar câte ochiul nu le poate crede. Ca să-și potoale setea rând pe rând, din ceruri coborau lăstuni și vulturi, porcinele se lăfăiau rămând în apele izvorului prea tulburi. Aici e! Le strigă bătrânul baci. O rândui în luptă condrumeții, încemegând cațale și haraci, au dat năvală în faptul divineții. Luate cu nepusă masă au fost jigodiile puse atunci pe fugă, ci firul vorbei, nividit cu rost, își cată mai departe drum de ducă. Deci, setea potolindu-și-o acum, au mai băut și pentru acele zile când buzele închipuiau din scrum smerite rugi, deșerte și umile, și mai băură pentru cei ce s-au fost risipit pe drum, pe săturate, și pentru loziile care dau în muguri peste multele păcate. Iar cum i-a scos bătrânul la izvor cu zilele, cu turma și norocul, îl investeau cu drept
și cu onor. Și hotărât i-au fost atunci sorocul să-și spele mădularele, precum ar fi putut să-l dee de sminteală cât s-a trudit pe nesfârșitul drum să nu rămână munca de dârvală. Și-a fost într-un ceas bun, căci mai apoi se pomeni bătrânul cam poveste, boleșnița cea veche și de soi, durerea în mădulare nu mai este. Sub pielea Lucie se mlădiau voinice brațele deschise în arcuri. O, cerule, minunea prididea la anii tinereții să-l întoarcă. La veșnicui neastâmpăr negreșit, cei are pașii cugetul și trupul, cu visele ce-au dispărut în mit și în altele armonios se-ntrupă. Cu toată viața, alburiu pe șchir de-abia să-i se aștearnă înainte, ori o păstrez neatinsă la chimir, ori că o dărui lumii, Panaide. Cercați și voi, le zise îmbunat oierul cel bătrân, și dați de veste, va fi de leac izvorul nesecat. Și s-a zvonit și dus a fost povestea, și peste vrem cuvântul s-a tot dus în patru părți a lumii, hăt departe, nemai văzută faimă i-a adus izvorului ce tuturor se împarte. Purceși, precum la Meca, rând pe rând, mai vătămați și mai de-a cască gură, făcuse-și călătorii legământ cu acest izvor ce din legendă cură. Iar pentru binele care îl făcea, depuse unul o para și iară, astfel că iată, fundul sclipocea un început, pârdalnic, de comoară, nevinovat ca orice început. Amenința să pună stăpânire pe sufletele celor doi. Ce-a vrut bătrânul ca să-l lese omenirii, cu gândul să-l ascundă în adânc, și-a zis că va săpa aci fântâna, sporește lucrul până la oblânc s-a scufundat întâi, pe urmă mâna de-o ridica greoi nici se vedea. Cei doi scoteau pământul în găleată, iar zvonul părăluților le ardea auzul, le sucea privirea beată. Deodată se făcu în fața lor să apară, răsărit ca din pământ, mândrețe de palat. De pe pridvor, îndoi priveau la nesfârșitul rând, ce însetat se clătina încet, visând la apa sântă de tămadă. Ei doi stăpâni și banii berechet vor zornăi în pungale cascadă, căci vor avea mitarnicii prin nos să-l tot măsori cu ochii și cu mintea. Și-a fost scăpată cea găleată jos și fu zdrobit bătrânul Panaide. Răsplată pentru vrednicia lui, pământul reavăn care să-l îngroape. Dar unde svinele izvorului și clipocirea minunatei ape? Căci scoasă de pe fund se risipea, făcută boț în palmă țărna sură. Vai, cerule, izvorul ni-l perdeai, strigau cei doi cu sufletele zgură. Nu le-a răspuns decât tăcerea grea încremenită în buzele fântânii și vântul încropit ce se abătea în preajmele și arșița și câinii. Fântâna e aceeași, ori poate alta, când la zilele de cumpeni ce le vestise veacul, au fost ca să dezgroape pescarii din pământ. Căci multă era apa și nesfârșite lacuri, dar setea sopotoale să adauge puteri o altă apă nu e. Întoarsă din legendă, fântâna și-a aduse prin osul până ieri și n-a fost ca să ceară nesăbuită rentă. E dulce stropul apei de-a pururea iscat, de adâncim de taină cu aleasă prospețime, și obiceiul vine din cel străvechi veleat.
când bei, să leși o piatră, deși nu cere nimeni. În preajma ei s-adună să fie de folos cu ziua și cu anul o stivă de petroaie. O pardoseam cu grijă pornind încet de jos, îi petruiam pereții să nu-i se răzmoaie. Iar truda cea de-o viață părea fără sfârșit, căci tocmai când colacul urma ca să îl punem, dușmanii dau năvală la ceasul sorocit și zvon de săbii rupte din nou va să răsune. Și acum, când negrește cea zariște, se pare că nu va rămâne un colț de adăpost. Să scape, deci, cum poate de acum fiecare. Și oare împotrivirea o fi să aibă rost? Sfârmat între copite când cerul se prevale și chiotul sălbatic când trece lancea în zbor, abia atunci le iese de-a curmezișul calea acele gheoluri late pescari în dreptul lor. Iar pe vrăjmași câmpia din nou e demenește și-i bagă în fund la mlaștini. Ce lupta este grea! Ieșit din veacuri hâde, puhoiul crește, crește. Au, cine va rămâne sub licărul de stea? Mai este vreo suflare în stare să rămână a înfrunta urgia cu o viață între vieți? Dar, iată, câte unul aparem din fântână, căci noi aveam să lașe săpate în pereți. Și orele de tihnă prilejuiau răgazul a ne-aminti de ziua, ce ne-o fi așteptând, cătam cu înfrigurare cuvintele de pază și ne adresam fântânii, dar ea fugea în pământ. Cum trunchiul ei de piatră pe alocuri se destramă, potricălit de nișe, părea copac, crescut cu vârful în adâncuri, iar noi în cuib, pe ramuri. Copac fără de moarte și fără început. Fântâna se afundă în huma fericată, în căutarea vieții datornică mereu, și firul vorbei duce prin vremi de altă dată, iar stropul se prelinge peste privire, greu. Apa noastră, cea de toate zilele, cum pământul ne-l rupseși și te blestemau copilele pierzându-i pre cei aleși. Apa noastră, cea de toate vârstele, furioasă crește acum, nu se mai usucă vâslele, nenorocului faci drum. Cerul toarnă ca din cofă. Cine dar va opri potopul neîntrerupt? Apele nu cunoșteau hotar și barajul râului l-au rupt. Apele în herghelii deodată năpusteau zălude, spumegând. Valurile jertfă nouă cată, cine-o fi de sprijin pe pământ? Apele ce și-au ieșit din fire la un loc mânia își adună. Noi, în stropul cel de apă bună, deslușisem semnele pieirii. Cine mai cuteaza rămâne între cer și între ape aici? Ploile îndeasă azi și mâine, oamenii se furișează, mici. Injectați de sânge, ochii cată sus pe măguri înalte adăpost, ci sunt prinși de limba apei lată și pierdeau cărările ce-au fost. Apa noastră cea de toate zilele, tu pământul ne-l răpești dintr-o carte cum rup filele. Cum ai fost și cine ești? Cine îți va sta în cale? Urlă valul amenințător. Unde a fost în largul pustei vale, suie apele până sub nori. Iar deasupra lor, ca o sfidare, ca o replică dată stihiei, Pluta, cu plutașii dârși apare între a fi și între să nu fie. Cobora din codri de departe, cu speranța cea din urmă, din ruga cea de mamă care împarte, și tot ea să-l bea paharul plin. Peste trunchiuri se înălțau plutașii, neînfricații lumii călători,
Apa se lărgește nărăvașă, devastând plăpândele culori. Fioroasele bulboane, curse și capcane puse în chip și fel, când părea șuvoiul că se scurse, alte ape și aduna rebel. Și părea că le-a fost dat o sânda din aurgisirilor îndemn, ci plutașii, rânduiți la pândă, le-s picioarele crescute în lemn, brațele în vâsle prelungite, orică lemnul în ele a încrescut, apele vuiesc nemărginite, cerul le privește surd și mut. Ai scăpat băbăicile din mână, orică ochiul ți-a dat greș un pic, și din plută trunchiuri vor rămâne, din credința celor mulți, nimic. Dar aminte din fiecare în parte, o epavă s-a desprins și nu-i. Însă ce se întâmplă? Pluta Spartei. S-o adune în chinge rândul cui? Care din plutași va fi în stare să închege podina la loc? Cât fusese strămutată, care ne socoate și hâdul nenoroc? Și mi-am zis, au, cine-i mai aproape de spărtura care ne pândea? Și-am sărit în clocotul de ape. Asta-i cum se vede pluta mea. Căci pe fiecare îl așteaptă până la urmă una. Și atunci fă-ți din datorie parte dreaptă. Vine, ori grăbește să ajungi. De peste ani și timpuri se întoarnă cocorii noștri lopătând greoi, iar primăvara vine să le aștearnă priveliști rătăcite printre ploi. Ai noștri sunt, strigam atunci, și uite, într-adevăr, se clătinară în zbora tainic semn că n-au putut să uite căscioara ghemuită pe răzor. Ai noștri sunt, se răspândi ecoul peste columna șirului de ani. Ei coborau cu ploaia aceea nouă ai primăverii mândri suverani. E cârdul lor rărit de atâtea drumuri și aripa de brume îngrelată, ci iată că mijește și îndrumă străvechiul bas chemare de altădată. Și ierbile până sub pragul casei și sus, pe prag, același puști zgâit, pe cât îl deslușește și la pasă un dor de ducă, nemaipomenit. Pe oglinda apelor din preajmă crește năvalnic cârdul pogorând din cer. Copleșul să-l întreacă voinicește o rupe într-un suflet de prier. Și-au alergat un timp, ca într-o legendă, el pe pământ, iar cârdul lăpătând să-l amețească coborârea lentă, să-i smulgă urmele de pe pământ. Cocorii mei, ce veste îmi aduceți? Se înălța mătăhâind din mâini, iar cârdul peste ape că se duce și zborul lor în vis de-l mai îngâni. Căci vai, pe urme se așternea turbată, adunecând o toaie de dulăi, cocorii osteniți de atunci își cată să lași ferit mai mult de ochii răi. Pe grinduri poposiră între ape, ce le stăteau de veche împrejur. De ce nu vin cocorii mei aproape? Vroia să-l afle, întrebând mahmur. Iar maica logoia, destul copile că le văzuse zborul. E de ajuns să se deschidă una dintre file, iar sensul între buchii ascuns. De peste ierni și timpuri vin cocorii și ies ca să-i întâmpin. Și-mi e teamă, răsare întrebarea în memorie, vor mai găsi acele grinduri, mamă? Laudă ție, femeie, ce ai scos vlaga pământului în vechea năstrapă, când se te băgase cuțitul la os. Soldatului, numele tău îi scapă, mamă, ți-a zis dumerit, ca și cum te cunoscuse de mult, de pe când glasul strivit răzbătea prin scrum,
luger de viață și crezământ. Laudă ție, mamă, ce ai pus pe șchirul umed pe fruntea fierbinte. Gestul acesta l-am recompus din grijile lumii și aducerea minte. Mezinul tău, maică, din câte l-ai scos furtuni și înghețuri, nu-ți vinea a crede. Ci el, cum porni la război pe jos, ochiul slăbit de atunci nu mai vede. Sub capul soldatului voiești ca să-i pui o pernă moale, o vorbă mai bună. Dar iată, se darmă privirile lui, clopotul cerului sună, răsună. Pe mal de pârâu tu revii negreșit, mormântul acesta e atât de aproape, că-ți pare mezinul aici și-a găsit lăcaș de odihnă, de scântec de ape. Soldații se aud strigați pe nume, întârziații prin gări și spitale. Femeia ridică năstrapa anume, setea lor veșnică să le-o potoale. Corabia murea încet ca un apus de zi. Pe chei sfârșea un cântec de suiet de valul care a fost al ei. Corabia murea precum cel om cu veacul la sfârșit și pentru lucru acest acum își cată locul potrivit. Corabia murea la fel ca pasărea care și-a frânt aripa în ceruri pe răzbel și cade piatră la pământ. Corabia murea prelung, mai grea povară care-o fi. Puterile, dacă-ți ajung, sunt întâmpini răsărit de zi. Corabia murea prea sfânt, se căinau închinci străvechi furtuni răpuse rând pe rând și izvodite neperechi. Corabia murea frumos, destinul ei croise drum peste oceanul arțăgos. Ea trebuia să moară. Acum. Peste plinul apei ochi, să nu fie de ochi, creștea pui de mândră floare, boiul stiblă de cicoare, fața albul pur de nufăr, poartă stelele în cufăr, răsăritul în privire, cine-o fi să-l ia de mire? Opețise soarele, înălțimea e marele, la vederea lui crăiasă frunzele avea să-și lase vestejite la pământ. O ceru austrul blând, vântuleț de primăvară, la vederea lui coboară și fruntea între ierbi se-și pastre vii petalele albastre, vraja culorilor și mândria florilor. Despre frumusețea ei, vestea se ducea ehei, ca o lance străbătând dincolo de acest pământ, neștiute depărtări, peste nouă mări și țări. Uluit de această veste, iată mării din poveste făt frumos, purcede acum pe-al destinului său drum. Peste cotituri vamale nimeni să nu-i stea în cale, că-l chemase glasul ei, o fărâmă desprinse ei. Du-te și adu-mi, i-a spus, fă-t frumos tu, neînfricat luptător pentru bine, apa cea vie din munții Athos. Sunt gata viața să-mi dau pentru tine. Ia seama, căci moștrii aceștia, cum știi, se bat cap în cap peste sfârcul izvorului. Cine va cuteza dintre vii supuși ca să-i aibă sub talpa piciorului? Du-te și adu-mi apa cea vie, faci cale întoarsă, mă ai de soție. Iată-l pe destru din nou că purcede dintr-o poveste pe îndelete în alta, pe drum neumblat. Fă-t frumos, căci trebuie să ajungi la munții Athos. Iar calea părea nesfârșită și atunci chema ajutoare, cu care să ajungi purtat peste vreme spre piscuri de munte, oricare ție drumul și gândul oriunde. Și cum se cuvine, ieșit către mejdie, avea ca să-l pască nătângă primejdia. Ce sfânt e îndemnul și glasul ei dulce, iar timpul netimpul se trece, se duce. Îl sfâșie dorul și inima-i curmă,
dar iată-l din basme sosit până la urmă cu apa cea vie, pe care pusese preț mare și unic capriciul miresei. Dar vai, Dumnezeule, ce se întâmplă? Apare femeia cu brume la tâmple și mută privirea lămvăluie tristă, a unde e floarea, dacă există? Din lumea de taină umbra-i coboară și ea cu privirea cernită îl măsoară. N-am vrut să-ți destăinui atunci nici de gând. Am fost picătura de apă și sunt. Prea tânăr erai, îți lăsase-i speranța. Acum lămuritu-nea timpul, distanța-i. Aceeași sunt. Apa cea vie mi-e mumă și timpul mă trece cu toamnele în brumă. Atât ce poți face, dă-mă uitării, datornică-s vieții, pieirii și mării. Acum o să ne aducă și-au zis asediații, precum o rânduită legenda din străbuni. În pliscuri cocostârcii ciorchine peste spații de foc și de o sândă iscate de genuni. Și iarăși vor desface ca niște răsărituri aripe de lumină din ceruri pogorând. Și lângă metereze va crește înzecită puterea ce ne ține aici, pe acest pământ. Bobițe dătătoare de viață vor să închege și rândurile care se destrămau cumplit. Întâi, or să le guste răniții, scris e în lege, de fi ca să răsară luminele în sfârșit. Mătăhăloși se-ndeasă ci ploaie nor să aducă, căci norii cresc din focul urgiei ce-a cuprins cetatea. Se strecoară prin neguri o nălucă, să fie el destinul ce așteaptă în adins, să vază cum înclină cea cumpănă și cine va scoate peste turnuri al deznădejdei steag. Prilej să jubileze oștirile străine, căci ar păta obrazul acestui sfânt meleag. S-o fi tâmplat să uite legenda acele păsări, ori poate că cetatea nu le ieșise în drum, ci calea se cuvine prin secole s-o măsuri. Cetatea albă crește din zgură și din scrum. Ori poate că încoace la Brest, că nu mai duce nici drum, nici cărăruie, nici ultimul cuvânt, ce ca un fir de iarbă a fost să se usuce. Doar unul mai răsare prelimbă sângerând. Nici când nu vor cunoaște batjocura pereții vreodată să ne vază în genunchiați și lași. Iar sus pe metereze se înălțau semețe drapelele mândriei purtate de arcași, ci berzele în ceruri cum nu se mai arată și cerurile toate de mult s-au destrămat. Le-a fost sortit să-l aibă cuvântul de-astă dată, să le potoale setea. Cuvântul mult visat. În el ca să-și răzbune meleagul și destinul, cu dânsul să renască și timpul lor ucis, el cheamă și răsună cu glas de violină, chiar când strivit dispare, să lăsluiește în vis. Cu sânge îl vom scrie și îl vor purta prin vreme pereții, ca să-l vază urmașii zguduiți. De peste ani și cumpeni, el știva ca să-i cheme și n-o fi să-l cunoască doar înșii ipocriți. Nu ne-am lăsat călcată credința în picioare, căci am crezut în viață și în marele adevăr. Cuvântul îl vestește și în miezul lui se are, precum se iscă drumul din halte și cărări. Cuvântul! Setea cruntă ne-o stâmpără și iară sub pavăza-i se adună și ragul risipit. E stropul ce se împarte mai viu ca să răsară adâncul prospețimii de buze jinduit. E dătător de viață izvorui. Altul nu e mai vrednic să potoale al sufletului foc. Cum vlaga către muguri prin generații suie,
fiorul lui străbate cu timpul. Las-o rog. Strop curat, tu, lacrima de mamă, pare se că nu mai contenești. Tu cu vârsta vremilor de-o seamă, mai străbați destinele lumești. Strop nestins tu, lacrimă sărată, floare întrupată din dureri, pasărea memoriei ce-și cată cuibul și nu-i mai ajung puteri. Strop curat tu, lacrimă ce face bucuriei semn, că a înflorit anotimp de rodii, zi de pace, clipele o au iscat din mit. Strop nestins, tu, lacrimă prelinsă peste firul ierbii, pe mormânt, îngrelată ca de pleata ninsă într-un nemaicontenit frământ. Strop curat, tu, lacrimă uitată, ca un fir de argint, răsunător, întruparea ta nevinovată peste ochiul zilei, incolor. Strop nestins, tu, lacrimă fierbinte, semn de viață fără de sfârșit. Strop de apă vie din sorgintea neamului ce-a supraviețuit. Strop curat, tu, lacrimă de mamă, pare se că nu mai contenești. Tu, cu vârsta omului de-o seamă, însoțind destinele lumești. Întoarce-mă izvorului pământul din vremi străvechi acii descălecat, din zodii care avură legământul de-al rămânea din leat în leat. Întoarce-mă izvorului legenda ce dezlegase dintr-un singur strop sorgintea lui, desfășurarea lentă. Privesc prin strop din basmel dezgrop. Întoarce-mă izvorului doinirea ursitelor ce-l adormeau târziu și l-au iscat în clipe de iubire, să-i pastre teafăr glasul argintiu.